Dumnezeu să vă binecuvinteze pe toți. Lăudat să fie Domnul pentru timpul pe care l-am avut până în acest moment, pentru cântările de laudă, pentru rugăciunile de laudă și de cerere, pentru rugăciunile ascultate, Dumnezeu să fie glorificat și înălțat. Dragi frați și surori, vreau să vă mulțumesc exclusiv încă de la început, în numele familiei mele, pentru rugăciunile pe care le purtați în această perioadă. Vă mulțumim că vă rugați pentru noi, Dumnezeu lucrează și în planul lui atotputernic și înțelept va lucra și mai minunat. Noi ne încredem în El, de asemenea, încă o dată vă mulțumim pentru rugăciuni și așteptăm ce are Dumnezeu să facă. Amin. Pentru astăzi vreau să trecem în momentele următoare la un timp de închinare prin ascultare și să lăsăm pe Dumnezeu să ne vorbească. Mă uit la dumneavoastră de fiecare dată când intru în biserică. Sunteți așa de mulți și este cert faptul că majoritatea aveți mult mai multă experiență și mult mai multă înțelepciune. Însă, dacă cineva ne poate vorbi în această zi, acela este Hristos Domnul. Și haideți să ne deschidem inima ca prin Duhul lui cel Sfânt să ne vorbească tuturor. Amin. Vă invit să vă ridicați în picioare și să citim un text care se găsește în Cartea Romani, capitolul 8, începând cu versetul 31. Romani, capitolul 8, începând cu versetul 31, cuvântul Domnului spune: deci, ce vom zice noi în fața tuturor acestor lucruri? De la capitolul 5, și scuzați-mi intervenția, de la capitolul 5 până la capitolul 8, inclusiv până la versetul 30, Pavel ne vorbește atât de mult despre Duhul Sfânt. Ne vorbește despre faptul că noi suntem înfiați prin Duhul Sfânt, că trebuie să ne dezlipim de firea pământească, să ne alipim de Duhul și, ca o concluzie, ca un ultim pasaj a ceea ce ține Pavel aici, ne spune: ce vom zice noi în fața tuturor acestor lucruri? Dacă Dumnezeu este pentru noi, cine va fi împotriva noastră? El care n-a cruțat nici chiar pe Fiul Său, ci L-a dat pentru noi toți, cum nu ne va da, fără plată, împreună cu El, toate lucrurile? Cine va ridica pâră împotriva aleșilor lui Dumnezeu? Dumnezeu este acela care își socotește neprihăniți. Cine va osândi? Hristos a murit. Ba mai mult, El a și înviat, stă la dreapta lui Dumnezeu și mijlocește pentru noi. Cine ne va despărți pe noi de dragostea lui Hristos? Necazul? Strâmtorarea? Prigonirea? Foametea? Lipsa de îmbrăcăminte? Primejdea sau sabia? După cum este scris: din pricina ta suntem dați morții toată ziua, suntem socotiți ca niște oi de tăiat. Totuși, în toate aceste lucruri, noi suntem mai mult decât biruitori prin acela care ne-a iubit, căci sunt bine încredințat că nici moartea, viața, nici îngerii sau stăpânirile, nici puterile, nici lucrurile de acum, nici cele viitoare, nici înălțimea, adâncimea sau vreo altă făptură nu vor fi în stare să ne departe de dragostea lui Dumnezeu, care este în Iisus Hristos, Domnul nostru. Amin. Vă puteți reașeza și mulțumesc pentru disponibilitatea dumneavoastră. Așa cum am citit pentru astăzi, avem un text de încurajare, un text de îmbărbătare pentru sufletul nostru. Și vă mărturisesc că în timp ce aprofundam acest text, îl citeam și mă gândeam: Doamne, atât de mult să ne dai Tu nouă credincioșilor, atât de mare valoare să ne dai Tu nouă copiilor Tăi, atât de importanți să fim noi pentru Tine. Și cu siguranță, dacă ați citit cu atenție textul acesta împreună cu mine, v-ați pus poate o fărâmă din întrebarea aceasta: atât de mult să ne iubească Dumnezeu pe noi. Tocmai de asta, cu ajutorul Domnului, în această zi vreau să vă vorbesc despre suficiența dragostei lui Dumnezeu pentru cei credincioși. Suficiența dragostei lui Dumnezeu sau dragostea suficientă a lui Dumnezeu pentru noi, cei credincioși. Pentru că cuvântul lui Dumnezeu ne vorbește în acest capitol, chiar în versetul 15, un lucru așa de frumos. Și ne spune că n-am primit un duh de robie sau de frică, ci un duh de înfiere care ne face să strigăm: Ava, adică Tată. Și citind asta m-am gândit, dragii mei, este frumos în momentul în care un bărbat sau o femeie merge la orfelinat la un copil, îi dă o plasă de dulciuri, stă cu el o zi întreagă, îi dă afecțiune, iar mai apoi pleacă. Așa cum și Dumnezeu ar putea să ne ajute uneori, să ne mai vorbească uneori, să ne atingă uneori, dar mai apoi să plece. Nu, Dumnezeu, în dragostea Lui, prin jertfa Lui Iisus Hristos, prin Duhul Sfânt al Lui Dumnezeu, știți ce a făcut? Ne-a dat un duh de înfiere. Suntem copiii Lui, ne-a adoptat ca și copii ai Lui și El nu ne aruncă cât un ajutor.
Nu din înaltul cerului vine și ne mai dă câte un lucru, ne mai ajută la un lucru, ne mai călăuzește într-o decizie, ci Dumnezeul cerului și a pământului este Tatăl nostru. Prin Iisus Hristos Domnul, prin jertfa Lui, Dumnezeu Tatăl este Tatăl nostru și îl binecuvântăm pentru asta. Pentru că, așa cum zicea Pavel și în primul verset al capitolului 8, nu există nicio condamnare pentru cei ce sunt în Hristos. Și poate când v-am spus ideea acestui text, titlul acestei predici, v-ați gândit ce este mai exact dragostea suficientă a lui Dumnezeu sau prin ce se manifestă ea mai exact, cum este ea pentru noi, credincioșii, astăzi. Și un prim lucru la care vreau să mă opresc în această dimineață, dragostea lui Dumnezeu, această dragoste suficientă, este pentru noi o dragoste nelimitată. Ne vorbește cuvântul Domnului, versetele 31-32. Ce vom spune noi în fața tuturor acestor lucruri? Dacă Dumnezeu este pentru noi, cine este împotriva noastră? El care n-a cruțat nici chiar pe Fiul Său. Noi oamenii ne dorim atât de mult credibilitate din partea celorlalți. Ne este atât de frică uneori să dăm față în față cu eșecul, nu-i așa? Ne gândim întotdeauna la cât mai multe posibilități bune și la cât mai puține posibilități de eșec, pentru că întotdeauna ne dorim să fim biruitori. Și acum vreau să mă raportez la un sport în echipă. Întotdeauna jucătorii, dar toți jucătorii acestui sport vor trage, se vor chinui, vor transpira, vor face orice va fi nevoie ca să fie bine primiți de antrenor, pentru că dacă vor dezamăgi antrenorul, se prea poate să-și piardă locul, nu-i așa? Și noi oamenii la fel de multe ori, atât de mult ne chinuim ca să-L mulțumim pe Dumnezeu și este bine asta. Dar există momente în viața noastră în care îl dezamăgim, nu-i așa? Și poate astăzi, acolo pe locul tău, dragul meu, stai și în inima ta, știi că L-ai dezamăgit pe Dumnezeu, poate chiar astăzi sau în perioada care a trecut, sau poate chiar de o perioadă în continuu îl dezamăgești pe Dumnezeu. Vreau să-ți spun un lucru, Dumnezeu nu este ca un antrenor, Dumnezeu nu te scoate din echipă. Dumnezeu vine în această zi și îți șoptește un singur lucru, te iubesc. Să știți că dragostea lui Dumnezeu nu este determinată de eșecurile noastre, de ceea ce facem noi, realizările noastre, de tot ceea ce am putut să atingem noi sau locul unde am căzut noi. Atâta timp cât în inima noastră ne dorim să ne apropiem din nou de El. Atâta timp cât în inima noastră ne dorim să venim din nou înaintea Lui. Și pentru noi cât timp păcatul este o întâmplare, nu o umblare zilnică, pe Dumnezeu nimic nu-L oprește. Și chiar dacă L-am supărat și am trăit o perioadă, în această dimineață, dacă îți deschizi inima înaintea Domnului, El vine, se apropie de tine și îți spune cu o iubire caldă și un glas atât de credibil: te iubesc din toată inima. Și aș merge mai departe, pentru că Dumnezeu spune că ni L-a dat pe Iisus și ne va da totul în El, fără plată. Un lucru fascinant la această dragoste nelimitată a lui Dumnezeu este faptul că noi oamenii, de multe ori, când oferim un ajutor, parcă așteptăm ceva în schimb și dacă nu așteptăm ceva în schimb, în mintea noastră undeva și, haideți să fim onești, este gândul acesta că dacă L-am ajutat acum, poate în viitor când o să am și o nevoie cu ceva, sigur o să mă ajute. Dacă am făcut ceva pentru persoana asta acum, chiar dacă nu-mi plătește nimic pe moment sau nu se revanșează cu nimic pe moment, totuși undeva în mintea noastră știm, la un moment dat, dacă cumva o să am nevoie, este dator să facă ceva pentru mine. Însă dragostea lui Dumnezeu, dragii mei, este atât de nelimitată, de bună, este atât de suficientă pentru noi. Pentru că El, în momentul în care L-a dat pe Fiul Său, un Iisus Hristos care merita să stea și să primească slavă, cinste, un Iisus Hristos care merita să rămână acolo, sus, în cer, în putere, în laudă, în glorie, L-a dat pentru noi, s-a coborât, a venit pe pământul acesta, n-a fost doar jertfit la final și crucificat, a fost, scuzați-mi expresia, scuipat, a fost blamat, a fost batjocorit, a fost bârfit poate mai mult decât toți la un loc de aici, a fost atât de vorbit de rău și atât de rău privit în lumea aceasta, ca mai apoi la final să sufere și lovituri și și o moarte cruntă. Pentru cine? Pentru tine și pentru mine, dragul meu, ca astăzi să înțelegem un singur lucru, că dragostea lui Dumnezeu pentru noi este nelimitată. Nu te mai chinui să-L impresionezi pe Dumnezeu. Nu te mai chinui să faci ceva ca să câștigi mai mult din atenția Lui. Nu te chinui să faci ceva mai mult ca El să te iubească și mai mult. Dumnezeu te iubește nelimitat. El nu-și modifică dragostea nici mai puțin. Dumnezeu va rămâne în continuare statornic în dragostea Lui pentru tine. Versetul 32 la final ne spune că ne va da toate fără plată. Și ceea ce trebuie să înțelegem noi în această dimineață, prin Iisus Hristos, prin Duhul Sfânt mai apoi, Dumnezeu se îngrijește de toate nevoile sufletului nostru.
Astăzi ești pe locul tău trist și îngândurat, supărat sau poate obosit, spiritual sau în alte moduri. Dumnezeu se apropie de tine și dacă tu îl rogi și te cobori în sinceritate înaintea lui, poți primi odihnă pentru sufletul tău. Fără plată, tu poți primi din partea Domnului ajutor, tu poți primi din partea Domnului putere, tu poți primi din partea Domnului tot ceea ce sufletul tău are nevoie, pentru că în urmă cu mai mulți ani, Iisus Hristos a suferit și a murit pentru tine. Și aici vreau să vă spun o mică povestire. La un moment dat un copil spune tatălui său că își dorește să vadă unde lucrează acesta. Tatăl său lucra la un tur de comandă unde cobora și urca un pod în funcție de cum veneau anumite trenuri. În momentul în care venea un tren, trebuia să-l coboare ca să poată să treacă trenul, când nu, îl ridica ca să poată să fie tranzit în locul acesta, pentru că era deasupra unui râu. Și, dragii mei, în timp ce copilul acesta merea de mână cu tatăl său spre locul de muncă, ei ajung în gară. Mai aveau de parcurs o anumită distanță până la turnul unde lucra tatăl său, însă, în timp ce era pe peronul gării, tocmai ce sosise un tren. Se oprise un tren acolo cu multe departamente și multe compartimente. Și copilul acesta, văzându-l așa de mare, începe să se uite și vede într-un compartiment niște oameni care se certau, care erau violenți unul cu celălalt. Mai apoi se uită la următorul compartiment și vede un bărbat cum își trădează nevasta, cum își înșeală nevasta. Merge mai departe la un al treilea compartiment și vede niște tineri căzuți în anumite probleme, în anumite vicii, în anumite păcate grave. Merge mai departe și vede oameni cum bârfesc pe alți oameni. Merge mai departe și tot felul de compartimente de felul acesta vede și multe fiind ele. Însă tatăl îl zmâncește puțin, îl trage și își continuă drumul. Copilul acesta începe să uite ceea ce a văzut, însă când ajung la locul de muncă, datorită faptului că acest tată avea de rezolvat anumite lucruri, l-a lăsat puțin deoparte, dându-i o undiță și punându-l lângă o baltă să se joace. Știți că copiilor le place să stea în baltă, să sară în baltă de multe ori. Însă, la fel cum fiecare copil așa are, și noi oamenii avem acea curiozitate, acea dorință de necunoscut. Și copilașii de multe ori își doresc să meargă la limite în anumite lucruri, își doresc să vadă ceea ce n-au văzut până acum. Acest copil se gândește să meargă pe piciorul unui pod. Îl vede la depărtare, se îndepărtează, datorită faptului că tatălui era atent acolo cu tot ceea ce avea de muncă și trebuia să calculeze anumite lucruri. Copilul acesta merge, se pune pe piciorul podului și aruncă undița tocmai în apă mai mare. După câteva minute se anunță prin stație că ajunge un tren. Tatălui dă o scurtă privire așa de ansamblu podului și a ceea ce trebuie să facă el și se pregătește să apese pe butonul care lăsa podul jos, însă în scurte secunde îl vede pe fiul lui la piciorul podului. Era o distanță prea mare să mai ajungă, trenul mai avea decât câteva secunde până va trece peste acest pod și este pus în fața faptului, cred că cea mai grea luptă pentru un părinte, ce trebuie să facă? Să moară sute de oameni sau să moară fiul lui? Și cu tensiune, cu siguranță, sudori pe fruntea lui, el stă și se gândește aprig pentru ce va urma să facă. Dar trebuia să ia o decizie, pentru că mai era puțin. Și într-un final, acest tată apasă pe buton și piciorul podului coboară, salvând viața a câteva sute de oameni. Nu e așa că e tristă povestea asta, dragii mei. Nu e așa că pare cruncenă, mai ales pentru dumneavoastră care sunteți părinți. Nu e așa că e o durere atât de mare. Cred că e apogeul durerii unui părinte. Dar ce vreau să spun în această zi și ce putem aplica din această povestire, ilustrație, este că Dumnezeu Tatăl l-a lăsat pe Fiul lui, l-a coborât pe pământul nostru, l-a sacrificat pentru noi, ca noi astăzi, o mulțime de oameni care cădem uneori, o mulțime de oameni care uneori falimentăm, o mulțime de oameni care deseori greșim, o mulțime de oameni care deseori vorbim poate cum nu trebuie, ne comportăm cum nu trebuie, o mulțime de oameni să putem fi salvați în jertfa Lui. Așa că, dragul meu, îmbărbătează-te astăzi, întărește-te în Domnul și crede că dragostea Lui Dumnezeu pentru tine astăzi este nelimitată și nimic nu va opri. Un al doilea lucru, după ce dragostea Lui Dumnezeu este nelimitată, vreau să spun că dragostea Lui Dumnezeu este și protectivă. Nu e așa că ne dorim în momentul în care intrăm într-o căsnicie să avem acea siguranță că partenerul nostru nu ne va trăda. Când mergem la un loc de muncă sau ne gândim să ne deschidem o mică afacere, avem nevoie de siguranță că lucrurile vor reuși pentru că trebuie să ducem o pâine acasă și trebuie să realizăm câteva lucruri.
mai ales noi ca și bărbați, în momentul în care mergem să muncim, ne dorim ca nu cumva să dăm nesiguranță soției. Întotdeauna scoatem pieptul în față și vrem să fim cât mai tari ca să se simtă siguranță lângă noi, nu-i așa? Dar cu toate astea, de multe ori noi ca și creștini, nu-i așa că în luptele noastre suntem nesiguri? Nu-i așa că nu lăsăm pe Dumnezeu să ne dea această siguranță? În această dimineață vreau prin Duhul lui Dumnezeu să fim convinși că dragostea lui Dumnezeu este una protectivă, una de tată, pentru că spune și în Apocalipsa, capitolul 12, cu versetul 10, un lucru. Și am auzit în cer un glas tare care zicea: acum a venit mântuirea, puterea și împărăția Dumnezeului nostru și stăpânirea Hristosului Lui. Pentru că pârâșul fraților noștri, care zi și noapte pâra înaintea Dumnezeului nostru, a fost aruncat jos. De multe ori îl vedem pe pârâșul acesta nostru atât de puternic, atât de neînfricat, atât de mare, ne temem atât de mult de el și uităm că în Hristos, în sângele lui Hristos, în protecția dragostei lui, noi avem atât de multă biruință. Și permiteți-mi să vă întreb, cât de puternici suntem noi în Iisus Hristos? Ne poate bate ceva? Ne poate înfrânge ceva în numele lui Iisus Hristos? Nu, absolut nimeni. Orice ar veni, orice va veni în continuare și orice a venit și până acum, nu ne poate bate atâta timp cât noi suntem în Iisus Hristos, Domnul nostru. Și mai frumos, noi îl avem pe Dumnezeu, pe Iisus Hristos, care mijlocește pentru noi. Și haideți să ne uităm la versetul 34. Cine vă osândi? Hristos a murit, a înviat, stă la dreapta lui Dumnezeu și ce face? Mijlocește pentru noi credincioșii. Mai aud uneori oameni care spun: pentru mine n-are cine se ruga, eu n-am niciun om care se roage pentru mine, am și o nevoie uneori de câte o rugăciune din partea cuiva, dar din păcate nu se roagă nimeni pentru mine. Eu stau undeva în spate întotdeauna și nu mă bagă nimeni în seamă. Dragul meu, tu ai un mijlocitor atât de credincios, ai un mijlocitor atât de puternic și în această zi pot să spun cu credință că mijlocitorul fiecăruia dintre noi este Domnul nostru Iisus Hristos. El s-a înălțat la cer, este acolo, lângă Tatăl, însă nici măcar o secundă nu ne-a părăsit. Întotdeauna, în fiecare zi, El se roagă și mijlocește pentru noi și Duhul Sfânt mijlocește pentru noi cu suspine negrăite. Noi nu suntem abandonați, noi nu suntem pierduți, noi nu trebuie să avem nesiguranță, noi nu trebuie să ne clătinăm pe picioare, noi nu trebuie să ne lăsăm atinși de lupte, atinși de păcate, atinși de tentațiile care le vin. Domnul Iisus Hristos a biruit pentru noi. Domnul Iisus Hristos mijlocește pentru noi și în această zi. Și tot așa, o mică experiență pe care vreau să vă împărtășesc. În urmă cu ceva timp scurt, o cunoștință de-a mea a avut o experiență tare interesantă. Undeva la 3 dimineața s-a trezit și simțea asupra sufletului lui o apăsare atât de mare, un atac demonic. Simțea o apăsare enormă. Anumite părți din corp erau fără putere, nu se putea mișca și își dorea în momentele acelea să spună ceva, să strige către Dumnezeu, însă nu putea să miște nici măcar glasul, nu putea să-și deschidă nici măcar gura. În momentul acela i-a venit un gând din partea lui Dumnezeu: declară biruință în numele lui Iisus Hristos. Și a început în gândul lui să spună: în numele lui Iisus Hristos vreau biruința. În numele lui Iisus Hristos du-te de la mine. În numele lui Iisus Hristos vreau să fiu biruitor. Și cu fiecare declarație în numele lui Iisus Hristos, legătură cu legătură, putere cu putere, se slăbea. Până într-un final a avut biruința. Ce vreau să mă învățăm din asta este că sângele lui Iisus Hristos este atât de puternic, iar noi îl neglijăm de multe ori atât de mult. Poporul Israel a fost îndemnat de Dumnezeu Tatăl să jerfiască țapi, miei, și să pună sângele lor jerfit înaintea lui Dumnezeu pe tocul ușii, ca în momentul în care va veni îngerul morții, copiilor să poată să fie sănătoși. Dacă un sânge de miel încredințat Domnului a putut să dea atât de mare biruință și nici măcar un copil al lui Israel n-a fost atins, cu atât mai mult, dragul meu, sângele lui Iisus Hristos te poate salva, te poate păzi, te poate ridica din orice problemă ți-a apărut în față în perioada asta. Și de multe ori avem lupte, poate zilnic avem lupte, uneori mai mari, alteori mai puțin. La fiecare vârstă, în fiecare etapă a vieții, noi ne confruntăm cu diferite lupte și multe dintre ele. Însă nu trebuie să cădem, nu trebuie să ne oprim, nu trebuie să ne lăsăm. În această zi vreau ca Duhul lui Dumnezeu să ne convingă pe toți că în sângele lui Iisus Hristos este protecție și biruință și Dumnezeu să ne ajute la lucrurile acestea. Vreau să trec la un al treilea lucru
Și după ce am învățat despre această dragoste suficientă și am văzut câteva trăsături despre ea, prin faptul că este nelimitată, prin faptul că este o dragoste protectivă, vreau să mă opresc acum, în ultimul rând, la faptul că dragostea lui Dumnezeu pentru noi credincioși și prin Iisus Hristos este o dragoste care ne îndeamnă la ceva, care ne dă curaj. Și dacă ești fricos, dragul meu, și ai căzut și stai undeva în colț apăsat, vreau să-ți spun că dragostea lui Dumnezeu se coboară peste tine în această zi și vrea să-ți dea curaj ca să mergi înainte și ca să lupți. Vrea să-ți dea curajul să depășești păcatul în care cazi de o perioadă. Vrea să-ți dea curaj să treci peste tentațiile care îți vin zilnice. Vrea să-ți dea curaj să treci peste necazul prin care treci tu sau familia ta în perioada aceasta. Vrea să-ți dea curajul să mergi mai departe dacă ai o boală în trupul tău. Vrea să-ți dea curajul să birui chiar și acele gânduri care îți vin în urma acestei boli, pentru că dragostea lui Dumnezeu ne îndeamnă la curaj. Și îmi permit să vă întreb un lucru în această dimineață. Cine crezi că ești? Sau cum te vezi tu pe tine? Și stați, vă rog, în secundele astea și în mintea dumneavoastră gândiți-vă cum credeți că sunteți în această dimineață? Cum vă vedeți în mintea dumneavoastră bazat pe modul în care luptați, bazat pe modul în care vă manifestați puterea. Eu m-am uitat la mine și trebuie să recunosc că sunt multe momente în care mă văd atât de slab, atât de mic, atât de neînsemnat, dar am înțeles un lucru, că nu-i corect să gândesc așa. Domnul Iisus Hristos, prin jertfa Lui și prin suferința și moartea Lui, ne-a dat biruință și spune cuvântul lui Dumnezeu în versetul 37 că în toate aceste lucruri noi suntem mai mult decât biruitori. Noi suntem nu doar biruitori, noi suntem mai mult decât biruitori. Prin jertfa lui Iisus Hristos am fost așezați pe acest loc al biruinței. Noi de aici trebuie să ne luptăm să rămânem. De multe ori și eu și mulți frați scumpi de-a noștri, când întrebi ce faci, cum ești, sunt păcătos, ca toți păcătoșii. Mai suspinăm, mai tragem, mai facem un pas, cădem, ne ridicăm iarăși și na, până la urmă ne iartă Dumnezeu. Asta totuși, suntem niște păcătoși. Vreau să lăsăm pe Dumnezeu în această zi să îmi schimbe și mie și dumneavoastră mentalitatea în direcția aceasta și să ne facă conștienți că noi în Hristos suntem mai mult decât biruitori. Noi nu suntem niște copii căzuți sau niște păcătoși sau niște oameni slabi. Noi, în Iisus Hristos, suntem mai mult decât biruitori. Și trăind ca mai mult decât biruitori, noi vom putea și birui tot ceea ce va veni înaintea noastră. Dacă la nivelul minții noastre ne vom gândi continuu că suntem căzuți, se prea poate să cădem de multe ori. Sau păcătoși iertați, se prea poate să cădem de multe ori. Dar dacă știm la nivelul minții noastre că suntem mai mult decât biruitori și pentru noi un păcat, o tentație, o cădere este doar un lucru care a apărut, un lucru în care n-am vegheat, dar ne reridicăm, ne rededicăm și mergem înainte, atunci Dumnezeu ne va convinge de asta. Și, dragii mei, vreau să mă apropiu de încheiere și să vă împărtășesc încă o scurtă povestire. Istoria unui maratonist, poate ați auzit de Derek Raymond, care la un moment dat concura la campionatul mondial și era favoritul cursei la care îl concura. A pornit și a fost chiar pe primele locuri încă de la început, însă chiar înainte de final s-a întâmplat o problemă la piciorul drept și acesta a căzut, n-a putut să se miște absolut deloc. În momentul în care cineva din tribună l-a văzut că a căzut, a început să se coboare, să-și facă loc printre rânduri. A început să dea la o parte oameni, a început să dea la o parte organizatori, a început să dea la o parte oameni de pază, a început să dea oameni de securitate mai mari și mai mici. A mers, l-a luat pe acesta, l-a pus pe umăr, l-a dus până cu câțiva metri înainte de linia de final și mai apoi l-a lăsat să meargă singur și să-și termine cursa. Acesta a fost aplaudat și a fost atât de impactat publicul încât s-au manifestat cu el, s-au comportat cu el ca și cum ar fi fost un câștigător. Dar lucrul pe care putem să-l învățăm de aici, din această experiență, este că Dumnezeu, în momentul în care vede că noi suntem căzuți, în momentul în care vede că ne-am lovit la un picior, oriunde, spiritual vorbind, și nu mai putem merge înainte. Momentul în care Dumnezeu ne vede neputincioși și căzuți, acela este momentul în care Dumnezeu vine și nimic nu-L mai poate opri. Poate să vină înaintea Lui oricâți oameni, poate să vină înaintea Lui oricâte stăpâniri, poate să vină înaintea Lui chiar prâșul nostru și să spună oricâte lucruri ar avea. În momentul în care Dumnezeu vede că un copil de-a Lui suferă, El vine și dă biruința în sângele lui Iisus Hristos.
Așa că astăzi, dragul meu, te invit să te apropii de Domnul prin Duhul Sfânt și să iei acest pasaj din Cuvântul lui Dumnezeu ca o hrană pentru sufletul tău. Să crezi faptul că dragostea lui Dumnezeu pentru tine este suficientă, că e nelimitată și nu poți să faci nimic ca să o mărești sau să o micești, că este o dragoste protectivă care mereu te va ține în mâinile sale și nu te va scăpa. Și în al treilea rând, este o dragoste care îți dă curaj și care, dacă te încrezi în Dumnezeu, care dacă aplici cuvântul lui și crezi în inima ta că poți să faci asta, te va duce spre cât mai multe biruințe în fiecare zi. Dumnezeu să ne ajute.